lasă, Irina! Te oprește-te, ridică-ți masca, te rog. Irina, ăla nu este atac, ce faci tu? Te duci până la el, în loc să întinzi mâna în viteză ca să-l lovești, te duci încet de parcă ai vrea să-l mângâi. Alexandru, te duci către Irina, te duci degeaba. Scopul tău este să lovești adversarul în momentul în care te-ai apropiat. Du-te și lovește. În spate vezi că nu faci nimic decât aștepți să întindă mâna. Gata, porni! Bravo! Noul val, o realitate palpabilă. Noi campion mondial, componenții echipei de sabie. Tinerii scrimei s-au impus în anul olimpic 1976. Chiar în ziua în care a intrat în întrecere, sabrărul român Marin Mustață a primit un telefon din țară. Ești tată! Echipa de sabie a clubului Steaua a câștigat Cupa Europei. Învingători, Marin Mustață și prima reprezentativă a României. Mușchetarii din nou pe planșe. Vechea gardă nu se predă. Sabrării Ioan Pop, Cornel Marin și Marin Mustață reîntorși victorioși. Cine va prelua ștafeta în sabia și spada românească? Sabrărul Marin Mustață și noul său asalt pe planșa antrenorului. Între tăierea de sabie cu Marin Mustață și Gabriel Duțea, antrenorii lotului național. Scrima românească este în doliu. Veri, ne cunoaștem de mici, școala am făcut-o împreună, el era mai mic un an ca mine. Inițial am vrut să-l iau cu fratele lui la scrimă și m-am dus la ei acasă, stăteau pe lângă cimitirul Izgonul pe acolo. Și m-am dus să-l iau pe Gigi, fratele lui, am urcat la el în apartament, i-am găsit pe amândoi. Și ce să spun, că din întâmplare sau din nefericire, n-aveau decât o singură pereche de kilos de aia de sport negri, cum se erau înainte, făceam sportul la școală. Și i-am zis lui Gigi, hai să mergem să te înscrii la scrimă. Marin, când a auzit treaba asta, a luat el repede chiloții de sport, l-a închis pe frate său într-o debară și am luat-o la fugă împreună, pe scări în jos și ne-am dus exact la 23, centru 23 august, unde era secția de scrimă. Și așa l-am înscris la scrimă și pe Marin. Mama știa că facem scrimă, maică-sa nu știa, nu știam unde plecăm, îl luam dimineața, tot ne întreba unde plecați, unde plecați, noi spunea că ne plimbăm, ne merge să ne jucăm. Cu multă nebunii de când eram la grădiniță, când am evadat prima dată, am evadat de la ștrandul tăi. Eu aveam porumbei albi, jucători, el avea porumbei negri, toți jucători. Și le dădeam drumul, îi hrăneam, îi aveam grijă de ei și la un moment dat trebuia să le dăm drumul în cușcă, le dădeam drumul în cușcă, ăștia erau, se înălțau la o anumită înălțime, după care începeau să facă fel de fel de figuri. Noi aveam foarte mare grijă de porumbei, ne plăceau foarte mult. Venise dintr-un cantonament și am ieșit să ne plimbăm în parc. Și atunci am găsit momentul să-i dau vestea mare pentru el,
mai puțin plăcută pentru mine, pentru că aveam alte proiecte de viitor. A găsit o modalitate de a mă determina să fac, să duc sarcina până la capăt, foarte original. Capă un joc, mi-a propus, dăm cu banul. A fost una din marile bucurii ale vieții lui. Tatăl meu este cel mai bun om din lume. Mi-a dăruit atât de multe lucruri, încât, oricât aș încerca să vi le arăt pe toate, ar fi în zadar. Dar mai presus de toate, tatăl meu mi-a dăruit aripi. Când a plecat, nu mi-a lăsat castele sau moșii. Nu mi-a lăsat nici măcar povețele înțelepte pe care tații le lasă de obicei fiicelor lor. Eu am primit ceva mult mai de preț de la tatăl meu. Încă de mică, am învățat de la el, fără să-mi spună măcar un cuvânt despre asta, că cel mai important lucru de pe pământ este curajul de a gândi liber. El nu mi-a spus nici măcar o dată, nu poți. Nu mi-a spus niciodată, nu ești în stare. Nu mi-a spus niciodată, n-ai voie. Unii ar putea spune că acest lucru înseamnă răsfăț sau nepăsare. Nu. Nu este deloc așa, căci din privirea îngăduitoare a tatălui meu, am înțeles mereu că are încredere în mine și știe că în cele din urmă voi descoperi singură drumul spre adevăr. Tata nu este un om perfect, dar toate defectele tatălui meu au farmec. Uneori era agitat și nervos. Dar gesturile lui mărunte, felul în care bătea cu mâinile peste buzunare atunci când era grăbit să iasă pe ușă, felul în care rostea apăsat Dana atunci când îl zgândăream, au acel ceva care te face să le păstrezi pentru totdeauna în inima ta. Răutate, meschinărie sunt noțiuni pe care le-am înțeles mai târziu. Și când am înțeles ce înseamnă, mi-am dat seama că erau doar elemente abstracte pentru tatăl meu. Zgârcenia? O, Doamne, n-am învățat de la el ce înseamnă. Dacă nu am mai învățat ceva de la tatăl meu, acel ceva este cum să țin pentru mine, cum să nu las pe nimeni să-mi ia ce-i al meu, cum să zic nu. Dar sunt pe drumul cel bun, căci tatăl meu mi-a dăruit dreptul să greșesc. Și nu-i așa? Din greșeli învață omul. Sunt liberă să greșesc și asta am învățat de la el. Tatăl meu este un om bun și liber. Ce poate fi mai frumos? Ne antrenam în plus față de ce făceau ceilalți. Făceam, îl puneam pe el cu spatele la un gard acolo, făceam eu 10 atacuri, după care el stătea la parada ripostă, după care schimbam, făcea el atacuri, stăteam eu la parada ripostă. Ne-am întâlnit în competiții și am tras chiar împotriva lui, el împotriva mea, dar n-am avut niciodată resentimente că am mâncat bătaie de la el sau n-am avut niciodată probleme de astea, țineam unul la altul, eram foarte buni prieteni. Înainte de competiții era într-un stres permanent, pentru că miza era foarte mare. În timpul somnului simula involuntar asalturi pe planșă și dormea chiar în costumul de scrimă, pentru că materialele erau de proastă calitate și ar fi fost ca o armură a doua zi pe planșă.
Dacă dormeau cu ele, luau forma corpului și deplasarea era mai ușoară. Da? După Victorie și-ar fi dat și cămașa după el oricui. Era fericit. Dacă i-aș fi cerut luna după cer, precis mi-ar fi adus-o. Am avut împreună în scrimă cam 23 de ani. Am făcut parte din aceeași echipă, din același lot. Era tenace, în primul rând, ambițios. A fost un băiat muncitor, muncea. Ca dovadă că a ajuns și la valoarea la care a ajuns. Extrem de plăcută. Când mă gândesc la el, îmi aduc aminte de un om foarte inteligent, foarte șugubăț, avea un umor special, dar în special extrem de generos. Un om de o generozitate fantastică și nu pentru că dădea bani în stânga și în dreapta, dar acolo unde era nevoie de un pic de ajutor, el era primul care sărea să-l dea. Noi spuneam Ness și numele îi venea de la Eliot Ness. Avea o inteligență, așa cum am spus, deosebită și pe plan și era manifestată, dar cu un calm și o atenție distributivă, dar avea și o inteligență motrică. Au făcut sportul ăsta pentru că l-au iubit, pentru că le-a plăcut sportul și așa au avut și rezultate. A avut spiritul competitiv și dorința de, mentalitatea de învingător, ceea ce mi-a transmis și mie, să mă lupt, să mă zbat și să ajung, să-mi descoper, să ajung acolo unde îmi doresc. I-a plăcut să iubească și să fie iubit. Sunt suflet din tine, sunt lacrimă din tine, sunt dorință din tine, dar eu unde sunt? Mă caut, dar nu mă găsesc.
pentru că sunt tot mai departe, în umbra ta. El, decât să-l pui să vorbească la antrenamente, prefera să te așeze pe planșă și să-ți vorbească prin sabie, să dialogueze cu tine prin lovirile de lamă. Toată lumea știe Pănes fără probleme. El n-a avut niciodată probleme. El era singurul care și le știa. Avea el un loc aparte. Marimu Stață l-am cunoscut prima oară, cred că era în 1985. Începusem scrima de puțină vreme și era, în acel an era concursul Prietenia la Sala Sporturilor din Brașov. Și începând scrima de puțină vreme, ne-am dus la Sala Sporturilor să vedem ce se întâmplă acolo, să înțelegem mai exact despre ce e vorba. Și mi-aduc aminte că domnul Mustață a ieșit atunci pe locul 2. Eram foarte mândri că un român ajunsese în finală. Iar după aceea, odată cu trecerea anilor, am ajuns întâi la Centrul Olimpic și după aceea la lotul național de seniori, eu fiind foarte tânăr. Domnul Mustață având un mare aport în ceea ce privește convocarea mea la lotul de seniori. Era un antrenor foarte bun, era antrenor principal la lotul de seniori în acea perioadă. Chiar dacă în timpul antrenamentului uneori mai ridica și vocea, dar imediat știa să destindă atmosfera pentru ca antrenamentul și ca sportivii să-și facă treaba în antrenament, să nu simtă nicio presiune din partea antrenorului. A fost omul datorită căruia am fost la Olimpiada din 96, la Atlanta. A avut un cuvânt foarte greu de spus atunci, eu nici nu aveam 18 ani împliniți. Și dovadă că a fost un mare antrenor. 4 ani mai târziu, în 2000, am reușit să ies campion olimpic. I-am mulțumit tot timpul și i-am recunoscut aceasta tot timpul, că a avut încredere în mine. Am ales să rămân în țară și datorită lui Marin Mustață, pentru că întotdeauna mi-am ales exemple, oameni puternici și oameni care au făcut ceva pentru țară. Era de o inteligență sclipitoare. Avea ca și acțiune preferată, toată lumea știa lucrul ăsta, făcea acțiuni foarte multe și foarte bune din vârf în linie. Este un procedeu care necesită o tehnică foarte bună, dar care odată stăpânit îți oferă o foarte largă arie de acțiuni la care adversarul nu se poate aștepta. Când eram la antrenament și îmi dădea lecție, tot timpul avea un moment în cadrul lecției, de obicei spre sfârșitul exercițiului, când era concentrarea extraordinar de mare, nervi întinși la maxim,
El își pregătea o acțiune la care nimeni nu se aștepta și după ce reușea să-ți facă surpriza, avea un râs, avea făcut, ho, te-am făcut-o, ce faci, nu ești atent? N-avei cum să te superi pe el în momentul ăla, pentru că râdea și se întorcea cu spatele și ți-am zis eu că nu ești atent și era, momentul ăsta era extraordinar. În primul rând, om. Marin Muzdață era un om. Un om bun. Unde a pus el suflet foarte mult, lucrurile merg bine, adică în scrimă și mai ales în sabie și sunt sigur că și datorită lui și datorită a ceea ce am învățat de la el. Știam că e